družina, gramna slobodna. Flashmobul dat este o parte a unui proiect internațional finanțat de către Comisia Europeană, mai concret de către Programul Tineret în Acțiune al Comisiei Europene, la care sunt prezenți participanți din 6 țări europene, 3 din parteneriatul estic, este vorba despre Moldova, Ucraina și Azerbaijan, și 3 din Uniunea Europeană, Letonia, România și Bulgaria. Fiecare țară a delegat la acest proiect câte 5 tineri care au venit să discute împreună diferite aspecte ale relațiilor interetnice. În cadrul acestui proiect noi am avut prevăzut o asemenea acțiune precum flashmobul care l-ați văzut astăzi. Acest flashmob a avut scopul de a sensibiliza opinia publică cu privire la diversitatea problemelor din cadrul relațiilor interetnice, nu doar în Moldova, ci și în alte țări. În acest flashmob noi am dorit să exprimăm prin diversitatea dansului popular că o diversitate de etnii, o diversitate de culturi, mai ales într-o țară, nu este nimic altceva decât o bogăție care trebuie păstrată și promovată. De asemenea, tinerii au decis să posteze diferite mesaje, cum ar fi, dintre care ar face parte și să oprească discriminarea etnică. Acest fapt arată îngrijorarea tinerilor față de faptul că în unele țări diversitatea etnică nu este văzută ca un beneficiu, ci este văzută ca un impediment în dezvoltarea unei politici naționale. Noi considerăm că cu cât mai multe etnii sunt prezente într-o țară, cu cât mai multe culturi există într-o țară, cu atât această țară este mai bogată și acesta este un indiciu al dezvoltării acestei țări.